Bună seara, tuturor! Sunt Arotela cu etalarea clasică pentru cei cu Soare, Lună, Venus, Ascendent în Pești pentru august 2019. Înainte să încep etalarea, vreau să văd ce au vrut. Un mesaj scurt, ce cărți au sărit și au vrut să se arate. Trei cărți în poziție inversă și trei cărți triste, în general blocante, dar invers. Ceea ce îmi spune că ieșiți dintr-o stare de blocaj mental, ieșiți dintr-o stare de blocaj autoimpus, de autoapărare, de ziduri create în jurul vostru, ieșiți dintr-o stare de boală, ieșiți dintr-o stare de sărăcie, de răceală, ieșiți din ele. Eu o să le pun la loc, așa, aleatoriu, vă și un 10 de cup. Ah, ce frumos! Și vă așteaptă bucurii. Am văzut și pe împărat. În fine, în continuare, aici ce aveți? Aveți 9 de monede. Începe să vă concentrați pe independența voastră și pe abundența voastră. Împărăteasa varianta 3D și cu soarele, luna august. Probabil mari bucurii o să aveți în august sau începeți în august. Poate bucurii și la locul de muncă sau prin muncă vă regăsiți independența financiară și chiar și spirituală, pentru că munca e un proces foarte înălțător. Da, ei, și prin muncă și prin bucurii reușiți să înțelegeți niște lucruri secrete. Eventual, de ce v-ați făcut griji față de cineva de care ați început să vă detașați emoțional, pentru că situația era stagnantă și persoana în sine nu vroia să meargă mai departe, vrea să rămână în șabloane. Posibil persoana respectivă să fie avut planete în semnul taurului. Da. A trebuit să luați niște decizii, să așteptați și apoi să intrați într-un nou ciclu. Să vă vindecați, sau urmează să vă vindecați, sau începe să vă vindecați voi, să vă regăsiți voi natura voastră de regină emoțională, după ce v-ați luptat, eventual cu un semn de foc. Așa, într-o situație care v-a făcut foarte mult rău, v-a rănit, a trebuit să vă vindecați, a fost un trio, ați fost supărați din cauza unui rege de băte, un semn de foc v-a supărat rău în trecut, rău și vă și un diavol, v-a supărat rău. Dar acum voi vă concentrați pe, poate este posibil, dacă nu vă concentrați pe independența voastră, doar vă zic că este cel mai bine din experiență, s-ar putea o fecioară nouă, da, septembrie, 9 de monede, să vă aducă o bucurie ori în august, ori în perioada următoare, o situație la locul de muncă, poate întâlniți la locul de muncă sau muncește pentru această bucurie, rămâne de văzut, situație secretă, da, Marea Preoteasă. Sunt multe variante de interpretare. Haideți să mai amestec încă un pic cărțile. Pești, Soare, Lună, Venus, Ascendent în Pești. L-am văzut și împărat la un moment dat. Ha. Soare, Lună, Venus, Ascendent în Pești, august 2019. Dragii mei, haideți să vedem ce avem. Oh, valetul de spade. Vă doriți comunicare. Comunicare directă cu cineva. Posibil. Există o persoană cu aspecte, zic aspecte, că e mai ușor, în semne de aer, gemeni, balanță, vărsător. Poate persoana are planete, poate voi aveți planete acolo. Există nevoia foarte mare de discuții. Poate să lămuriți niște chestiuni din trecut, poate altcineva vine cu vești, rămâne să vedem. Deci asta este central, central. Ce vă blochează? Uai, 6 de monede. 6 de monede, adesea poate să fie semnul balanței, dar este justiția în varianta 3D. Justiția, adică aceea care e mai mult injustiție pe pământ. Ați oferit probabil unuia mai mult? Nu, nu voi. Cineva a oferit mai mult altuia și voi ați stat și așteptat. Voi ați cerut, v-ați implicat, dar n-ați primit pe măsura implicării. Provocarea este să discutați. De ce, domnule, m-ai ținut în acest trio, fără să știu că tu, de fapt, mai ai pe altcineva? Sau discuția este, îmi pare rău că nu am investit în tine și că nu ți-am văzut valoarea, da, monedele. Acum îți văd valoarea și vreau să investesc. Înseamnă și investitor, da? Acum vreau să investesc în tine, în relație, da? 6, în relația cu tine și acesta să fie mesajul provocator. Da. Sper că ați înțeles ce am încercat să spun. Vedem cum se așează cărțile. În trecut, un depărtat sau baza. Oh,
Baza. Vedem. Baza acestei cruci este 6 de bâte. Poate să fie o victorie. Poate să fie o victoria voastră. Poate voi sunteți apreciați la locul de muncă în public. Dar poate, există și varianta asta, în trecut să fie avut de-a face cu un semn de foc, oarecum cam egoist, care a avut nevoie de atenție. Da? Din acest motiv a fost un trio la un moment dat. Cineva a avut nevoie de atenție. Dar nu a oferit nimic în schimb. Rămâne de văzut ce face persoana, ce se mai întâmplă sau ce se mai arată pe crucea celtică. Hei, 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 trecutul la... Oh, da, dragii mei, trecutul apropiat. Începe să vă simțiți împărați, împărătese. De eu zic împărătese, pentru că împărăteasa, chiar dacă sunteți împărați sau sunteți bărbați, manifestarea acestei energii feminine e total diferită de aceea împăratului. Și cred că și luna trecută v-a apărut împărăteasa. Da, sigur, poate să fie semnul taurului, dacă vreți să rămâneți cu această fixație, este libera voastră alegere, dar mie îmi place să văd altceva în această împărăteasă. Eu cred că în ultima vreme ați început să vă hrăniți pe voi înșivă, să vă vedeți valoarea, cum am discutat mai devreme, și să vă iubiți mai mult și să vă apreciați și să vă ridicați. Și felul în care iubiți să devină necondiționat de nimeni și de nimic. Ok, dacă cineva v-a rănit, rămâne dragoste necondiționată și atât. Dar, după cum vedeți, doamna are picior peste picior. Adică nu este chiar deschisă. Te iubesc, dar nu mă ofer ție atât timp cât nu îmi ofer ceea ce merit. Dacă m-ai făcut să cerșesc pentru iubirea ta, ei, iată, acum am aflat cine sunt și nu mai am nevoie să cerșesc. La porțile nimănui. Energia care va guverna, vai, care va guverna luna august sau viitorul îndepărtat. Marele preot, wow! Vă cunoașteți valoarea? Începe să creșteți spiritual. Și vă cunoașteți valoarea? Iar am fiori. Pentru că Dumnezeu, aici este un ghidaj spiritual. E interesant că este coroana acestei cruci. Este un ghidaj spiritual pe care ați început să-l primiți și îl primiți acum din ce în ce mai intens. Vedem cum se așează cărțile în continuare. Dar ați ajuns la această înțelegere pentru că sunteți protejați spirituale. Sunteți protejați spiritual. Este foarte posibil pentru unii dintre voi, avem două semne care reprezintă și Venus și luna mai, care reprezintă Taurul, să aveți de-a face cu o persoană care are planete. Nu e obligatoriu să fie soare în Taur, poate să aibă planete în Taur. Planete personale, evident, nu mă refer la Saturn. Pluto nici nu are cum. Pentru unii dintre voi să aveți de-a face, să fi început în ultima vreme trecutul apropiat și să manifestați în această perioadă ceva mai mult cu această persoană, cu planete în semnul Taurului. Dar asta iar la modul simplist. Marele preot este o energie absolut la fel de fantastic și de impresionantă ca și împărăteasa. Și am văzut mai devreme și Marea Preoteasă. Da, Marele Preot reprezintă conexiunea voastră la spiritualitate. Și nu doar pentru cei care într-adevăr își văd valoarea, s-ar putea să manifestați o poziție spirituală de consilier sau de coordonator spiritual pentru cei care sunt în nevoie. Tocmai pentru că ați trecut și voi prin nevoi și prin probleme. Posibil, cineva să încerce să discute, da, este nevoie mare de discuții, cineva să încerce să discute cu voi cum să echilibrați relația dintre voi.
o relație care a fost dezechilibrată, a fost un trio cumva, asta e clar, dar cineva vrea să discute. Și nu doar cum să o echilibreze, s-ar putea să vrea să investească la modul serios. Aceasta înseamnă contract serios. Poate să fie și la locul de muncă. Un contract serios la locul de muncă. E și casa 10-a, dar e chiar coroana. Poate la locul de muncă întâlniți pe cineva, semnul taurului sau planete în semnul, în semnul taurului, rămâne de văzut. Dar eu tind mai mult, îmi place mai mult să mă conectez la cealaltă variantă pentru că e în acord cu stilul meu de a vedea lucrurile. Simt că aveți ghidaj spiritual și sunteți ghidați către ceea ce ar fi destinul vostru. Haideți să vedem cum se arată cărțile. Wow! Wow! Impresionant! Din ce în ce... Deci trei arcane majore, doar pe cruce. Viitor apropiat, magicianul. Evident că poate să fie și gemen, poate să fie și fecioară, poate să fie și berbec, uneori poate să fie, fiind unul, poate să fie și ianuarie și capricorn. Rămâne să vedeți cum rezonează cu viața voastră, dar îmi place să cred altceva. Că așa sunt eu făcută. Fiecare citesc, fiecare individ citește cărțile după profilul său, evident. Și atunci eu voi citi altfel magicianul. În viitorul apropiat, începeți cât de curând, din prezent, să manifestați o nouă viață, pentru că deja ați început să simțiți cine sunteți prin ghidaj spiritual. Și iar am fiori, nu sunt bufeuri, sunt chiar fiori, da? Prin ghidaj spiritual ați aflat cine sunteți și tot prin ghidaj spiritual începe să aflați care este rostul vostru și ce trebuie să manifestați în această viață și în această perioadă. Și s-ar putea să primiți și toate, da, iar am fiori. S-ar putea să primiți și instrumentele, toate, ca să puteți să manifestați. Oricum, magicianul reprezintă un om care este hotărât să facă, să creeze. Da? Avem creație și aici, prin împărăteasă, iar am stări. Uf, fiori. Și avem și magicianul. Dar el nu este o creație egoistă, da? Este o creație spirituală, ghidată spiritual. Că cineva vă inspiră la locul de muncă, că vă duceți voi la preot, că vă duceți voi la biserică, că vă duceți la, eu știu ce, guru, că citiți cărți de spiritualitate, există un ghidaj. Dar evident, aici sunt cărți care arată personaje. Posibil totuși un personaj să vă influențeze într-un fel sau altul. Sfatul este să renașteți. Asta este moartea varianta 3D. Să renașteți. Da, 9 înseamnă sfârșit de ciclu, 10 înseamnă acel început în care renașteți. Vă smulge singur săbile. Pentru că aveți această forță divină de manifestare și de creștere și de naștere. Renaștere. Fuh, ce stare am. Renaștere. Sfatul este, da. Să lăsați în urmă toate durerile, toate problemele, toate suferințele. Pentru că sunteți apți să vă reformulați, recreați, reinventați, să vă reinventați viața. Probabil că unii dintre voi, dintre noi, ați înțeles că noi suntem cei care ne creăm viața. Și, interesant, avem gânduri, avem spate, dar gândurile noastre, dacă renunțați la aceste gânduri, la aceste dureri, să ieșiți din ciclul acesta, și dacă vă conectați la ce este înălțător, puai, aveți un potențial fabulos. Fabulos. Posibil, totuși, cineva să vrea să investească, să-și dorească o relație cu voi. Asta înseamnă. Exterior, vai, vai, dar ce intense cărți, ce intense, intense cărți. Iar arcana, ah! Vai ce am făcut.